Suntem cu Anuțescu Costi, fundașul stânga la Atletico Zenoaga. Cum ți s-a părut meciul de astăzi cu Cârcea? Un joc foarte bun, făcut de... cel mai bun de pe teren a fost domnul Rusu. Pot să zic că și ceilalți au jucat foarte bine. Echipa a jucat destul de bine. Acum rezultatul spune totul și cu asta basta. Ce urmează în continuare? Sunt 3 victorii din 3. Care crezi că este atul echipei? Sau care crezi că este... care va fi în continuare obiectivul vostru? Obiectivul nostru este ca întotdeauna să câștigăm, să dăm un gol peste adversar și să jucăm cât mai bine. Unitatea echipei, asta e cea mai importantă. Și cam atât. Ce se întâmplă cu postul de fundaș stânga? A evoluat? Care sunt problemele? Ai probleme medicale? Sunt probleme de ordin personal? Ce ne poți spune cu treaba asta? Nu. N-am jucat azi titular pentru că m-am simțit puțin obosit. Am lăsat locul altcuiva, am intrat în a doua repriză. Eu zic că mi-am făcut treaba și am așteptat echipa. Este Atletico Zenoaga o echipă foarte importantă pentru campionatul nostru? Normal. Pentru că suntem cei mai organizați, ne înțelegem foarte bine între noi și cred că asta e cel mai important, la nivelul ăsta. Crezi că trecerea la Atletico Zenoaga din această iarnă a fost un pas înapoi pentru echipă, pentru actualii jucători sau un pas înainte? Nu, eu cred că a fost un pas înainte pentru că s-au întărit relațiile între jucători, între noi că suntem și prieteni. Și eu zic că a fost un pas înainte. Sunteți mulțumiți de condițiile oferite de cei de la Zenoaga? Da, în principiu. De conducere mă refer. Da. Eu zic că și-au făcut treaba și ei. Ne facem și noi în continuare. Sper să nu-i dezamăgim. Asta e cel mai important. Și să chemăm cât mai mult să pe când un gol din partea ta, că ești cam singurul care nu prea ai marcat de la echipa asta, pe când un gol. Acum îți dai seama, eu joc și fundaș, nu pot să fiu acolo în gura porții. Dar cred că va veni și rândul meu să înscriu și... Bine, mulțumesc și baftă în continuare. Mulțumesc.